Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. E deranj mare în Venezuela, dar și în Rusia, pentru că dacă Statele Unite ale Americii vor reuși să deblocheze Venezuela și să o elibereze de dictatorul Maduro, atunci Rusia nu o să mai fie nevoie de petrolul Rusiei. Rusia va sta pătușă și prețul petrolului va scădea, iar acest lucru nu convine clar celor de la Kremlin. De ce spun aceste lucruri? Pentru că, așa cum am văzut ieri, Statele Unite ale Americii au trimis un grup de luptă care include portavionul Gerald R. Ford al Statelor Unite ale Americii, plus încă 7 nave de război americane purtătoare de rachete, și știm că acesta este un grup mortal pentru Venezuela. Deja Maduro a început să dea înapoi, să spună că le dă orice americanilor. Eu cred că acest război nu va fi nu doar despre droguri, despre traficanții de droguri. Traficanții de droguri sunt un pretext bun pentru Statele Unite ale Americii să intervină în Venezuela, dar hai să fim sinceri, războiul va fi, sau mă rog, dacă va exista acest război, va fi despre resurse, despre petrol și despre blocarea Rusiei la nivel internațional. Consider că este o mutare inteligentă a administrației Trump dacă lucrurile astea sunt gândite așa, iar dacă acest lucru se va întâmpla, dincolo de faptul că vor fi sancțiuni dure împotriva Rusiei, eu cred că nu o să trebuiască nici măcar 3 luni pentru un acord de pace între Ucraina și Rusia, pentru ca Rusia să fie forțată la a face pace. Cum sună asta? Rusia să fie siluită în a face pace, nu? E un pic cam pleonastic, dar hai că merge, că e duminică. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Donald Trump a pus condiții pentru întâlnirea sa cu Putin. Vedeți despre ce condiții este vorba în materialul de astăzi, foarte interesant. Așa cum vă spuneam, Statele Unite ale Americii au trimis un grup de atac în frunte cu portavionul Gerald R. Ford în Venezuela. Până la 20-30 de avioane Gripen pe an și extinderea producției, care sunt planurile comune ale Saab pentru Ucraina. 3 morți și 29 de răniți la Kiev în urma unui atac cu drone rusești asupra unor clădiri rezidențiale. Donald Trump a pus o condiție pentru întâlnirea sa cu Putin. Președintele american a declarat că nu intenționează să se întâlnească cu Putin până când nu va considera că s-a ajuns la un acord de pace, un acord de fapt întâi pentru încetarea războiului din Ucraina și apoi un acord de pace. Declarațiile lui Trump au fost cu prilejul răspunsurilor sale către reporteri sâmbătă, adică ieri, la Doha, relatează Reuters. Să știi că vom face o înțelegere, nu voi pierde timpul. Pe 23 octombrie, Trump a anunțat că s-a răzgândit cu privire la întâlnirea sa cu Putin la Budapesta în viitorul apropiat. Însuși Putin, comentând anunțul lui Trump privind anularea întâlnirii bilaterale de la Budapesta, a vorbit despre posibila amânare a acesteia. Și știm că până la urmă această întâlnire a picat. Statele Unite ale Americii au trimis un grup de atac în frunte cu portavionul Gerald R. Ford în Venezuela și sunt niște informații foarte interesante. Așa cum v-am spus la început, eu cred că acest lucru este vorba și despre petrol, nu doar despre cartelurile mafiote cu droguri, și despre ele, cu siguranță, dar în spatele acestei manevre se află petrolul. Secretarul apărării Pete Hegseth a ordonat desfășurarea celui de-al 12-lea grup de atac al portavioanelor condus de USS Gerald R. Ford
cel mai mare portavion din lume în zona de responsabilitate a comandamentului sudic al SUA pentru a combate narcoterorismul. În sprijinul directivei președintelui de a desființa organizațiile criminale transnaționale și de a combate narcoterorismul în apărarea patriei, secretarul de război a ordonat grupului de atac al portavioanelor Gerald R. Ford și a trimis o aripă aeriană de portavioane în zona de responsabilitate a comandamentului sudic al SUA, a declarat purtătorul de cuvânt. Zona de responsabilitate, partea sudică, acoperă masa continentală a Americii Latine, la sud de Mexic, apele adiacente a Americii Centrale și de Sud și Marea Caraibelor. Aceasta este menită să consolideze capacitatea SUA de a detecta, urmări și contracara activități ilegale care compromit siguranța și prosperitatea Statelor Unite ale Americii. Iată, 7 vase plus portavionul. Grupul de atac, pe lângă portavion, include și distrugătoarele de rachete din clasa Arleigh, Burke, USS Mahon, USS Winston S. Churchill și USS Bainbridge. Aceste forțe vor consolida și vor spori capacitățile existente de a combate traficul de droguri și de a degrada și de a desființa organizațiile criminale transnaționale, a declarat purtătorul de cuvânt. La începutul lunii octombrie, Donald Trump a anunțat operațiuni terestre împotriva cartelurilor de droguri, iar pe 24 octombrie s-a anunțat că Unitatea Expedițională 22 a Corpului Pușcașilor Marinei Statelor Unite va efectua exerciții comune cu forțele de apărare din Trinidad și Tobago la doar câteva zeci de kilometri de coasta Venezuelei. Așadar, eu cred că ăsta este un bun pretext pentru a elibera Venezuela nu doar de cartelurile mafiote, ci și de regimul dictatorial criminal al lui Maduro. 20 până la 30 de avioane Gripen pe an și extinderea producției, iată planurile comune ale grupului Saab suedez pentru Ucraina. Compania de apărare Saab are în vedere o extindere largă la scară a producției de avioane de vânătoare Gripen E. Compania de apărare Saab are în vedere o extindere la scară largă a producției de avioane de vânătoare Gripen E pentru a satisface potențiala comandă din partea Ucrainei de 100 până la 150 de aeronave. Directorul general al Saab, Mikael Johansson, a declarat că acest lucru după ce președintele Zelensky și prim-ministrul suedez Ulf Kristersson au vizitat fabrica companiei din Linköping pe 22 octombrie, relatează Flight Global. Livrările noului Gripen E sunt posibile la 3 ani de la semnarea contractului. Saab este deja capabilă să producă între 20 și 30 de aeronave anual, dar compania se pregătește să își accelereze în continuare ritmul. Pe lângă extinderea capacității de la Linköping, Saab intenționează să crească producția la o fabrică comună cu Embraer din Brazilia. Implementarea acestor planuri ar putea dura 1 până la 2 ani. Compania negociază de asemenea înființarea unui nou centru de producție în alte țări interesate de Gripen. Saab lucrează deja la programul de livrare și la așteptările tehnice ale părții ucrainene. Iată avionul și pe cei doi lideri, șefi de stat ai Ucrainei, Zelensky și Suediei, Kristersson. În același timp, Saab a suferit schimbări de personal. Marcus Vand, actualul director de inovație, va conduce nou creatul grup de strategie și tehnologie. Responsabilitățile sale vor include fuziuni, parteneriate și proiecte de capital de risc. Cariera lui Vand include și experiența ca pilot de Gripen
în forțele aeriene suedeze, pilot șef de teste la Saab și astronaut pentru Agenția Spațială Europeană. Trecem la ziua 1341 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 900 de militari, 4 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă, 15 piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare 214 drone Shahed rusești. 3 morți și 29 de răniți în urma unui atac rusesc cu drone în Ucraina asupra unor clădiri rezidențiale. Iată un nou act terorist rusesc și vedem imagini cu blocurile distruse de către dronele Shahed rusești. Rusia a lansat un atac cu drone asupra Kievului în noaptea de 25 spre 26 octombrie, ucigând cel puțin 3 persoane și rănind cel puțin alte 29, inclusiv 7 copii în urma unor atacuri asupra clădirilor rezidențiale din oraș, a raportat Serviciul de Urgență de Stat al Ucrainei. Mai multe explozii s-au auzit la Kiev începând cu orele 2:35 dimineața, ora locală, potrivit jurnaliștilor de la Kiev Independent aflați la fața locului. 2 copii răniți în atacuri au fost spitalizați potrivit administrației militare a orașului Kiev. Primarul orașului Kiev, Vitali Klitschko, a anunțat că o clădire rezidențială cu 9 etaje a fost lovită în cartierul Desnianski a orașului, avarând etajele 2 și 3 ale clădirii. Șeful administrației militare a orașului Kiev, Timur Tachenko, a declarat că o clădire rezidențială cu 16 etaje a fost distrusă în cartierul Desnianski, ceea ce a dus la un incendiu. Se pare că geamurile de la etajele 1 și 9 ale clădirii au fost sparte. Resturile dronei de atac Shahed au căzut peste un bloc de apartamente cu 16 etaje. Da, sunt și videoclipuri postate și vedem incendii. Da? Sunt mai multe astfel de videoclipuri postate pe Telegram. Se pot vedea cum ard apartamentele oamenilor. Da? În urma unui nou atac terorist rusesc de azi noapte. Iată de ce Donald Trump trebuie să pună presiune foarte mare pe Putin pentru a opri aceste atacuri criminale împotriva unui popor care nu face altceva decât să își apere dreptul la existență. Bun. Mergem la hărțile Deep State, pentru că astăzi avem vești bune, vești foarte bune de pe front. Rușii au reușit doar un avans minor, așa cum veți vedea, de 2 km pătrați, în timp ce ucrainenii au eliberat zona de la nord de Pokrovsk, Dobropilea. Veți vedea pe hărți, pentru că au fost actualizate pe ultimele 2 zile. Din data de 23, când v-am prezentat ultima actualizare, până în data de 25, deci în ultimele 48 de ore, frontul din regiunea Sumă rămâne stabil, așa cum se vede în această imagine. Harkivul, aici este vorba despre avansul minor despre care vă spuneam al rușilor, care au avansat aproximativ 2 km, așa cum se vede în această imagine hașurată. Iar dacă coborâm mai la sud, către Lăman și către Kupiansk-Lăman, vedem că rușii nu au avansat nici măcar o centime în această zonă. Dimpotrivă, dacă mergem mai la sud de Ceasoviar și la nord de Pokrovsk, așa cum vom vedea în această imagine, da, scara este la 2 km, așa că dacă o mărim mai mult, nu o să vedem în totalitate. Da, hai să încercăm. Nu o să vedem modificările în totalitate și acum se pot vedea destul de bine. Da? Dar totuși o reducem la 2 km.
Așa, ca să se poată vedea întreg frontul în care ucrainenii, așa cum se poate vedea, au eliberat nu doar cuceriv Iarul, da, zona aceasta de aproximativ 4 km pătrați, 4-5 km pătrați, dar au reușit să îi împingă pe ruși din mai multe așezări, între care Suvorove, așa cum se poate observa, da? Deci este un avans destul de amplu al Ucrainei în această zonă, undeva la 15 km pătrați, și dacă îl coroborăm cu avansul de la Cuceriv Iar, ucrainenii au reușit practic hai să nu zicem contraofensivă, dar un contraatac reușit în Dobropilea, la nord de Pokrovsk. Iar în zona Pokrovskului, așa cum se poate observa, nu au existat modificări esențiale, da? Nu au existat modificări esențiale ale fronturilor și nici în celelalte zone, în Zaporojie și Herson. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 25 octombrie, cu principalele informații. Kremlinul încearcă să profite de vizita directorului general al Fondului Rusesc de Investiții Directe, Kiril Dmitriev, în Statele Unite ale Americii pentru a răspândi povești despre Kremlin în spațiul informațional american. Dmitriev a recunoscut efectiv că Ucraina a făcut compromisuri în poziția sa de negociere, reafirmând în același timp că cerințele maximaliste ale Rusiei din 2021 și 2022 rămân neschimbate. O să își ia probabil un șut undeva în dos. Dmitriev a încercat să apeleze la ceea ce percepe a fi interesele administrației Trump pentru a distrage atenția de la declarațiile lui, care demonstrează reticența continuă a Rusiei de a se angaja în negocieri de bună credință pentru a pune capăt războiului. Deputații Dumei de Stat a Rusiei continuă să declare public că Rusia nu și-a schimbat cerințele maximaliste, contrazicând încercările lui Dmitriev de a masca reiterarea cerințelor neschimbate ale Rusiei în interviurile sale acordate publicațiilor americane. Dmitriev a promovat intens cooperarea economică dintre SUA și Rusia, făcând în același timp aluzie subtilă la statutul Rusiei de putere nucleară. Coaliția voluntarilor condusă de britanici și francezi s-a întâlnit pe 24 octombrie în Regatul Unit pentru a discuta despre sprijinul suplimentar pentru Ucraina și pentru a exercita presiuni asupra Rusiei. Forțele ruse înregistrează progrese semnificative în apropiere de Pokrovsk și Mârnograd, direct la est de Pokrovsk, progrese care probabil nu prevestesc prăbușirea iminentă a apărării ucrainene în zonă. Forțele ruse folosesc tactici de infiltrare în alte zone ale liniei frontului în scopuri informative. Rușii continuă încercările de a profita de condițiile meteorologice nefavorabile pentru a efectua atacuri mecanizate de amploare, dar continuă să sufere pierderi mari de vehicule disproporționate față de câștigurile lor. Este posibil ca aeronave rusești să fi încălcat spațiul aerian japonez pe 24 octombrie. Reuters a relatat că Japonia a trimis avioane de luptă pe 24 octombrie pentru a monitoriza aeronavele rusești, inclusiv bombardiere strategice care au zburat de-a lungul marginii spațiului aerian japonez, de-a lungul coastei sale vestice deasupra Mării Japoniei. Pe piruși îi mâncă în cur. Ministerul Apărării japonez a raportat că Rusia a pilotat 2 bombardiere Tu-95 escortate de 2 avioane de vânătoare Su-35 către insula Sado din Japonia înainte de a se îndrepta spre nord. Nu știu dacă știți, dar probabil că majoritatea știți, rușii au niște teritorii ocupate, niște teritorii japoneze ocupate, iar japonezii chiar fac presiuni și fac declarații anual că vor să își primească teritoriile de la ruși înapoi. În contextul ăsta, dacă Rusia cade, Japonia o să-și ia teritoriile înapoi.
Și nu înțeleg de ce să pun rușii rău și cu japonezii. Aliații europeni ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei. Președintele francez Macron și prim-ministrul britanic Starmer au anunțat pe 24 octombrie că Franța va furniza Ucrainei rachete Aster suplimentare și noi aeronave Mirage în următoarele zile și că Regatul Unit va accelera livrarea a peste 5.000 de rachete multifuncționale de apărare aeriană către Ucraina. Bineînțeles că și Zelensky a anunțat pe 25 octombrie că Ucraina se așteaptă ca Suedia să înceapă livrarea celor 150 de aeronave de vânătoare Gripen promise către Ucraina la începutul anului 2026. Drăguț și bine ar fi să fie cât mai repede. Forțele ucrainene au înaintat lângă Kupiansk, Pokrovsk și Veliko-Mihailivka, iar forțele ruse au înaintat în apropiere de Liman, Siversk, Pokrovsk, Novopavlivka și Veliko-Mihailivka. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, Liman, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Kostiantinivka, Dobropilea, Pokrovsk și Mârnograd, Novopavlivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!